slav și abandonat, dar el pe barcă îla. Cerul s-a bucurat dacă m-a scufundat. Eu îi voi spune așa: El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îmi chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îmi chem. Nu mă tem. Fricoșesc, ci pe limba învățesc, până la capăt sosesc. Ziua chiar de s-a scurs și soarele a pus, lumina mea e Iisus. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. Nu mă tem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. El e stânca mea, El e pacea mea, El e ocrotirea, eu nu mă tem. El e El Shaddai, Sfântul Adonai, El mi-aude glasul când îl chem. Nu mă tem. Vino Israel, nu te teme, crede El în Domnul Dumnezeu. Vino Israel, nu te teme, crede El în Domnul Dumnezeu. El te așteaptă cu brațe deschise și te va
Mărețul har m-a mântuit pe mine din păcat. Pierdut eram, dar m-a găsit, de moarte m-a scăpat. Mărețul har m-a învățat s-o rup cu orice rău, și scump mi-ați tot harul dat, trăiesc prin el mereu. Lanțul s-a frânt, răscumpărat prin sânge sfânt, și mila sa mi-a dat în dar iubirea lui, mărețul har. Prin har ajunge voi în cer, cu slavă îmbrăcat, și voi slăvi în veșnicie pe Cel ce har mi-a dat. Lanțul s-a frânt, eu liber sunt, răscumpărat prin sânge sfânt, și mila sa mi-a dat în dar iubirea lui.
credința mea eu o zidesc pe-a Domnului cuvânt ceresc, ca spuma toate vor pieri, Hristos ca stânca-n veci va fi. Deși ascunsă fața sa, cu milă mă va înconjura, și orice vifor de-ar veni, pe stâncă sigur eu voi fi. Lui rămân veșnic credincios, prin furtună tu rămâi veșnic tot. Când plin primești pe pământ, eu sunt scutit prin legământ, chiar toate de s-ar clătina, Hristos rămâne stânca mea, Hristos rămâne stânca mea. Veșnic credincios, prin furtună tu rămâi veșnic Domn. El e Domn, veșnic Domn. Stânca veșnic credincios, prin furtună tu rămâi veșnic Domn. Stânca mea e Hristos, lui rămân veșnic credincios, prin furtună tu rămâi veșnic Domn. Iar când Iisus va judeca și celor morți sus va striga, neprihănirea lui va fi, chiar haina în care voi lungi.
Aleluia! Dragă Iisuse Hristoase, la Tine este apa vieții și ne-ai chemat ca cei însetați să meargă să bea din apa vieții. Și o dorim și astăzi, însetăm, Doamne, după prezența Ta și Tu ne umpli din plin, Dumnezeul nostru, în care ne încredem, care ne-a scăpat din groapă, care ne-a mântuit. Iisus Hristos, Domnul vieții noastre, Iisus Hristos, Domnul domnilor, Regele regilor, Iisus Hristos, prezent în biserica Lui. Doamne, îți mulțumim că ai fost, ești, rămâi același în vecii vecilor, Tu care ai eliberat pe toți cei înrobiți, toți cei care au venit la Tine, Doamne, i-ai vindecat și i-ai întărit, i-ai binecuvântat. Și ne bucurăm că și astăzi ești aici, în mijlocul bisericii Tale, că Tu ești păstorul nostru și nu vom duce lipsă de nimic. Tatăl nostru ceresc și Dumnezeul nostru, numai la Tine ne închinăm, Dumnezeu adevărat ești Tu. Ne rugăm ca planul și voia Ta să împlinească în viețile noastre. Voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Și, Doamne, ne bucurăm de mari binecuvântări, nespus de mari, prin Domnul nostru Iisus Hristos, mare preot în dreapta Tatălui, care mijlocește și pentru noi Împărăția lui Dumnezeu și trăim călăuziți de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care este în noi și este cu noi. Doamne, suntem foarte recunoscători, îți mulțumim și îți dăm slavă, Dumnezeul nostru. Tu ești singur Dumnezeu adevărat vrednic să primească toată închinarea, gloria, slava, cinstea, onoarea și binecuvântarea în vecii vecilor. Amin. Aleluia! Aleluia, aleluia, slavă Domnului Dumnezeului nostru. Domnul să vă binecuvânteze. Vă salut cu unul drag în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Și vă rog să vă salutați și voi între voi. Cea mai minimă formă măcar, făcut cu mâna. Domnul să binecuvânteze și pe toți cei care ne urmăresc astăzi online. Să vă bucurați în liniște, pace, de binecuvântare Domnului acolo unde sunteți. Să fiți eliberați de orice bolă, beteșug, de orice povară și neputință. Domnul să vă binecuvânteze și ne bucurăm că suntem în mâna Domnului. El controlează viețile noastre. Chiar dacă lucrurile pe pământ sunt cum sunt, nu ne facem grijă, amin? Nu vă îngrijorați, zice Domnul, și eu propun să facem cum zice El, că întotdeauna are dreptate. N-are rost să ne îngrijorăm, nu știm ce o să se întâmple mâine, poate că mâine nu mai trebuie să lucrezi. Dacă Domnul a venit la noapte, ai plecat acasă, să fim sănătoși cu toții, să ajungem cu bine acasă. Amin? Asta e țelul nostru, dorința noastră și așa cum știți, Dumnezeu controlează lucrurile, chiar dacă unii nu cred, chiar dacă se împotrivesc, chiar dacă spun altceva, nu vă faceți probleme. Slavă Domnului, că noi suntem aceia care am înțeles lucruri de pe partea spirituală pe care foarte mulți nu le pricep nici astăzi. Dar Domnul să le deschidă mintea să înțeleagă și ei. Amin? Pentru că este foarte rău și greu să te descurci astăzi fără Dumnezeu. Și o să fie în continuare la fel de mare nevoie de Iisus Hristos, cum a fost de 2000 de ani încoace. Amin? Deci lucrurile acestea sunt foarte clare, clarificate, dar pentru că mulți nu le știu, suferă extrem de mult. Domnul să-i scape. Deci, o să continuăm cu tema, a început acum 2 ocazii, dacă zic eu bine, și am vorbit despre o temă extrem de actuală, despre duhul de frică. Și
așa cum știți și voi foarte bine, am constatat pe pielea noastră ce înseamnă să lucreze duh de frică în sufletul, în inima noastră. Zic bine? Ați constatat și voi de multe ori și momentele acelea au fost extrem de neplăcute pentru noi. Și câteodată îți amintești de ele, așa este, când ai fost foarte șocat din cauza fricii, foarte apăsat, ai trăit momente foarte grele, pe astea cam greu le uiți. Da? Și noi nu mai vrem, ca și urmașii lui Hristos, să trecem prin aceste situații. Pentru că noi știm foarte bine că din momentul în care am fost scăpați de Domnul, lucrurile s-au schimbat. Și o să vedem și astăzi, când ne este frică sau ne-a fost frică sau în viitor, încearcă frica să se apropie de noi, noi avem antidotul fricii. Amin? Eu nu zic vaccin pentru frică, ci antidot. Da? Acela care rezolvă situația instantaneu. Numai că noi trebuie să cunoaștem toate aceste aspecte, trebuie să înțelegem cum suntem atacați de către dușmanul nostru, dușmanul lui Dumnezeu și dușmanul nostru personal, de către diavolul, și prin ce metode noi putem să ne păzim. Dumnezeu ne vorbește lucrurile acestea, doar că trebuie să le cunoaștem și să le punem în practică. El ne-a dat un echipament extrem de bun și de apărare, dar și de luptă. Amin? Și o să vedem lucrurile acestea și cu ajutorul Domnului mă uit la ceas acum să mă setez și eu să încheiem cu bine această temă astăzi. Sperăm că se întâmplă așa cum și așa cum vrea Domnul, zic eu întotdeauna, că știți voi, zicem noi ceva, dar lucrurile se pot schimba între timp, dacă El vrea. Un alt aspect de care aș vrea să amintim când vorbim de duh de frică, frica poate duce la pierderea credinței sau și duce la pierderea credinței. Haideți să vedem un aspect din Matei 8:23, deci capitolul 8, versetul 23 până la 26. Iisus s-a suit într-o corabie și ucenicii lui au mers după el. Și deodată s-a stârnit pe mare o furtună atât de strașnică, încât corabia era acoperită de valuri și el dormea. Adică vorbește despre Domnul Iisus Hristos. Toți ceilalți erau în picioare, în afară de Domnul Iisus Hristos. Ucenicii s-au apropiat de el și l-au deșteptat strigând: Doamne, scapă-ne că pierim! Ați ca să vedeți cum i-au spus lui vestea cea bună. Țipând, strigând, el le-a zis: de ce vă este frică, puțin credincioșilor? Apoi s-a sculat, a certat vânturile și marea și s-a făcut o liniște mare. Amin. Vedeți voi, în momentul în care începe să se agite lumea în jurul tău, tu trebuie să știi un lucru. L-au văzut pe Domnul Iisus Hristos și știau cine este. Că au văzut și mai devreme lucrările pe care le făcea El. Da? Cu toate acestea, în momentul în care trebuie să treacă printr-un examen, ei pierd acest examen. Și-au dat examenul, cum se zice, cu notă minimă, 1. Nu i-a dat 0, că era acolo. Zice că pentru prezență primești 1, da? Uitați-vă, vă rog, Domnul Iisus Hristos se odihnea liniștit. Acum, câtă necredință a fost în inimile lor, cât de tare a putut să-i sperie furtuna aceea, dacă au urlat la el, au țipat la el să se trezească și să-i scape. Adică, după părerea voastră, se scufunda barca aceea? Vedeți că nu! Fraților, în jurul nostru astăzi sunt valuri mai mari decât era în furtuna aceea, credeți-mă. Valurile produse de diavol astăzi sunt atât de mari, încât mulți oameni sunt disperați de frică. Disperați de frică, urlă, țipă în toate părțile, îi vedem și pe la televizor, unii și alții se exteriorizează ca să știe toată lumea că lor le este foarte frică. Da? Numai că noi suntem în barca lui Hristos. Da? Și chiar dacă barca se agită, stați liniștiți, fraților. Da? Uitați-vă ce le spune.
Ce le spune ucenicilor aici? Zice, de ce vă este frică? Și vedem că le este frică deoarece credința lor era la nivel 0. În acel moment și-a putut urca duhul de frică peste ei. Trebuia să stea, să se uite la Domnul Iisus Hristos, să vedem când și ce face El. Uită-te, frate, la Hristos. Când ce face El? Uită-te. El dacă e liniștit, se odihnește, atunci odihnește-te și tu. Bucură-te că te leagănă marea. Da? Și poți dormi mai liniștit. Te mai zgâlțăi un pic, nicio problemă nu este. Din cauza fricii a dispărut credința. În prezența Domnului Iisus Hristos s-a întâmplat asta, fraților. E drept că se găseau în altă situație. Ei încă n-aveau Duhul Sfânt în ei, deocamdată nu erau botezați în Duhul Sfânt, dar era Domnul Iisus Hristos cu ei. Putea să-L întrebe, Doamne, nu ți se pare că e prea mare furtuna asta? Așa, da, subtil, așa, puțin tel, așa. Doamne, nu ți se pare că e prea mare furtuna? Așa, da, și putea să zic că, da, hai că o mai liniștim un pic. Frate și soră, în momentele acestea critice, dacă ne este frică, înseamnă că avem credință 0. Nu cât bobul de muștar, când vorbește Domnul Iisus Hristos. Zice, dacă aveți credință cât bomul de muștar, ăla mic, voi puteți muta munții. Și vedem că aici, în această situație, nu erau nici bobe de muștar, nimica. Credință 0. Din ce cauză? Din cauza fricii. Au lăsat frica să urce peste ei. Frate și soră, orice ai vedea că se întâmplă de aici încolo, în această lume, pe Terra, că acum văd că vrea să-i mute pe, ați văzut, da? Băiatul ăsta cu rachetele vrea să-i mute și pe lună, pe unii să stea acolo. Da, da, acum chiar pregătești ceva. Mă uit și eu, interesant, da? Mă uit că, mă rog. Deci pe Terra, indiferent ce s-ar întâmpla, un lucru trebuie să îl conștientizezi în orice moment al vieții tale. Iisus Hristos controlează toate furtunile acestei planete și de aici încolo. Amin? Nu te agita. Mie, vă spun sincer, de un timp încoace, nu mai îmi place agitația. Cred că și soția mea a constatat, mie îmi place în liniște și pace să rezolvăm situațiile. Stai un pic, zic, stai, oprește-te, acum oprește-te. Hai să vedem care este problema și să căutăm soluții. Dar liniștit, că dacă ești liniștit, da, să liniștește totul în jurul tău. Dacă ești agitat, toate se agită. Nu se agită toate. Tu te agiți prea tare și îți dai seama că toate sunt agitate. Stai liniștit în prezența Domnului. Ce dacă să zgâlție lumea aceasta? Și dacă? Păi nu mai a fost zgâlțită planeta asta, a fost de mai multe aspecte. A fost războaie, a fost tot felul de probleme, să ne înțelegem. Un lucru este foarte clar. Te consideri a lui Hristos? Te consideri a lui Hristos? Adică te consideri a lui Hristos. Atunci ce-ți mai bați capul cu ce se întâmplă pe planeta asta? Nu-ți mai bate capul cu ce o să fie mâine și poi mâine cu tine. Lasă-te odată în mâinile Domnului. Lasă-te în mâinile Lui să controleze El situația. Dar dacă zici, mă las, Doamne, mă las, dar sigur mă ții bine. Nu funcționează. O să trebuiască să lupți tu cu tine, crede-mă, e cea mai mare bătălie pe care trebuie să o dai. Tu cu tine să te lași în mâna Domnului. Eu știu cât de grea este această bătălie și cât de ușor vorbim, zice, ușor vorbești, e greu de făcut. Așa este, știu că e greu de făcut. Dar luptă-te un pic. Luptă-te să nu lași frica să intre peste tine. Despre asta vorbim. Nu lăsa, că dacă nu lași frica, asta ne înțelege. Când nu ți este frică, te simți bine, da? Când nu te îngrijorezi, nu ți este frică, atunci cum te simți? Bine? Și tu nu vrei să te simți bine mereu? Bă, da. Păi atunci dă la o parte ceea ce îți produce neplăcere. Îndepărtează și nu lăsa din nou să vină diavolul să te arunce în curtea ta frica, îngrijorarea, supărarea, amărăciunea și altele. Nu lăsa în curtea ta așa ceva.
Așa cum nu lași să vină în curtea ta, nu știu ce, câini vagabond să te atace și să-ți distrugă pe acolo lucrurile, nu lăsa. Alungă. Frica sunt dușmani. Să ne înțelegem, fiți atenți, vă rog. Noi avem niște dușmani de moarte. Avem, mai mulți sunt, pentru că diavolul are el și trupele lui, da? Sunt mai mulți. Nu lăsați trupele dușmanului în viața, casa, familia, slujirea, munca voastră, drumurile voastre și așa mai departe. Știți că sunt ai dușmanului, luați măsuri împotriva lor. Afară, tu nu accepta nimica. Nu accepta compromis. Hai că nu un pic o să-ți fie frică, nu foarte tare, nu un pic o să-ți fie frică. Nu accepta deloc. Nu accept deloc. Și știi foarte bine că vine frica peste tine. Nu o lăsa să se transforme în ceva uriaș. După aia e mai greu. Fugă-re frica la început când vine așa cu pași măruți și simți că deja se apropie. În momentul acela dă-i papucii. Atenție! Observați cum poate pune credința la nivel zero frica. Exact. Și mare atenție. Trebuie să fim foarte, foarte atenți. Diavolul nu doarme, să știți, niciodată. Am văzut și am constatat noi lucrul acesta toți, care îl urmăm pe Domnul Iisus Hristos de mai mult timp. Și o să încerce prin toate metodele să-și bată joc de tine. De viața ta, de ai tăi, și așa mai departe. Bun? Deci nu uitați. Nu permitem diavolului să ne fure credința. Amin? Ok, mergem mai departe. Apocalipsa 21 cu 8. Dar, cât despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, curvari, vrăjitori, închinătorii la idol și toți mincinoșii, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Vedeți că e vorba de Apocalipsa 21. Deci este o listă neagră, cum se zice, cu aceia care n-au parte de mântuire. Și dacă observați, pe primul loc pe această listă, cine sunt? Se vede, vă rog să-mi dați încă un pic, lăsați puțin, nu trebuie să stingeți așa repede. Deci, Apocalipsa 21 cu 8. Uitați-vă, vă rog, pe listă. Primii sunt, cine sunt primii? Fricoșii. Gândiți-vă în felul următor. Dacă eu întreb pe un om neinițiat, nu se ocupă de aspectul acesta spiritual, dacă îl întreb, frica este păcat sau nu? Ce părere aveți voi? Ce o să zică? Cei care nu știu, o să zică, de ce să fie păcat? Uitați-vă că este păcat de moarte, nu de oricare. Este primul pe lista, moartea a doua, dar moartea din aia care, nu din asta numai, de alată, și fizică și spirituală, completă, cum se zice. Pe prima, da? Vedeți, pe lista aceea, pe primul loc este cine? Omul fricos. Ce înseamnă asta? Frica te poate duce la pierderea mântuirii. Fraților, nu e glumă. Nu zic eu, zice Biblia. Frica te poate duce la pierderea mântuirii. Ăsta e. Merită să lași duhul de frică să te înhațe și să se te țină rob toată viața? Nu merită, fraților. Păi noi ne străduim, da? Să împlinim voia Domnului, să umblăm cu Iisus Hristos, da? Și vine duhul de frică să mă bage în moarte veșnică. Fiți atenți aici. Păi nu-i permitem, frații. Și arătați-le și altora. Unii cred că, păi da, nu contează, că mi-e frică câteodată, că știi cum sunt lucrurile acum, trebuie să-ți fie frică. Uite-te tu, jurul nostru, un pic de frică trebuie să-ți fie, măcar de COVID. Eu zic să nu-ți fie frică nici de COVID-19, nici de alții. Da? Scuză-mă.
Ai fost gripat de mai multe ori, nu numai motoarele se gripează și oamenii s-au gripat de când mă știu, eu am fost și eu gripat în fiecare iarnă. De când am fost mic, știu că în clasele primare eram gripat rău de tot. Și nu-mi plăcea când dau niște medicamente amare, nu știu ce era alea. În fiecare am fost cu gripă serioasă. Am stat vreo 2 săptămâni, habar n-am, dar știu că am stat destul. Și ce dacă? Nu am povestit non-stop unii altora că se întoarc. Acum tot COVID. Când întreb pe celălalt, ce faci? COVID. Și tu tot COVID. Frații, păi n-am picat în cap, hai să fim serioși, suntem oameni normali. Da? Domnul să ne scape de nebunia aceasta. Este o nebunie mare, nu contest. Sigur că dacă se ajunge la atei și așa mai departe, în situații foarte grave. Bineînțeles. Ne rugăm pentru toți aceia care sunt foarte bolnavi și Domnul să-i scape. Da? Dar mare atenție acum. Pentru că a înghițit frica o căruță de oameni. Și ține blocat și ține într-o situație din punct de vedere sufletesc, spiritual, catastrofală. Nu mai au chef de viață, foarte mulți. N-au chef de viață. Și asta nu este ok. Hai să ne înțelegem. Au fost și alte probleme la nivel mondial de multe ori foarte serioase, frații. Foarte serioase. Uitați-vă, rog, în istorie să vedeți. Molime, nu povești. Asta e. Dar hai să fim normali. Și mai ales noi care trebuie să dăm o speranță și altor oameni. Să le spunem, fraților, păi dacă Domnul controlează toate situațiile, păi rogă-te, frate, acolo. Rogă-te și că e medicamente, rogă-te. Să aibă eficiență medicamentul dacă l-ai rugat. Rogă-te și pentru ăla, dacă trebuie să-l înghiți. Că vorba aia, nu suntem noi din aia săriți gardul, cum să zice. Sigur că da, trebuie și tratament și trebuie tot. Toate metodele care îl ajută pe om să devină sănătos trebuie folosite. Amin? Medicament, doctor, rugăciune, tot ce vrei. Post și așa mai departe. Toate împreună te vindecă, zice Domnul. Dar să ai credință. Uite, iau pilula asta, binecuvântată de Domnul și când o iau, ajunge acolo și scoate toți covizi afară și gata. Deci mare atenție, nu lăsați frica. Nu lăsați frica să-și facă show-ul. De ce? Vedem în Evrei 2, versetul 9, să doar 3 versete, 9 și 14-15. Deci Evrei 2, 9. Dar pe acela care a fost făcut pentru puțină vreme mai prejos decât îngerii, adică pe Iisus, îl vedem încununat cu slavă și cu cinste, din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca, prin harul lui Dumnezeu, El să guste moartea pentru toți. Amin? Merg mai departe, versetul 14. Astfel, dar, deoarece copiii sunt părtașii sângelui și cărnii, tot așa și El însuși a fost deopotrivă părtaș la ele, pentru ca prin moarte să nimicească pe Cel ce are puterea morții, adică pe diavolul, și să izbăvească pe toți aceia care, prin frica morții, erau supuși robiei toată viața lor. Amin. Vreau să repet versetul 15. Să izbăvească pe toți aceia care, uitați-vă, vă rog, prin frica morții erau supuși robiei toată viața lor. Despre ce frică vorbește aici? Frica de moarte. Și de asta ne ocupăm în continuare. Fraților, duhul fricii acela de moarte, eu cred că este șeful tuturor duhurilor de frică. Frica de moarte este, cred că, cel mai puternic sentiment pe care poate să-l trăiască omul cât trăiește pe pământ. Frica de moarte. Și din cauza acestei frici de moarte, ia câteodată niște decizii șocante omul, pe care în condiții normale nu le-ar lua. Deci, frica aceasta de moarte, despre ea discutăm puțin.
apare câteodată într-o formă explicabilă, deci ne e frică de moarte că vedem că se întâmplă, e o stare de pericol, se întâmplă ceva în jurul nostru care în subconștientul nostru deja știm că ar putea să ne lichideze. Așa că ne agităm, intrăm în acțiune și vrem să facem ceva, să scăpăm. Niște fenomene, mai știu eu, așa cum am văzut la fenomene din acestea, se întâmplă instantaneu. De exemplu, vara când e foarte cald și vine o furtună din aceea de vară puternică, lovește un treznet lângă tine la 20 de metri. Auzi, nu așa, după aia o pocnitură din aia de zici că s-o rup tot, da? Și în momentul ăla când pocnește tare, simți că te-a lovit aici, în plex. Te zgudui tot. Nu s-a întâmplat cu voi câteodată, nu? Când o pocnit chiar lângă tine pe undeva, s-au mișcat toate și geamurile și așa mai departe. Sigur că atunci te apucă frica aceasta și e explicabilă, da? Dar mai sunt momente foarte interesante în viața noastră când ne apucă frica de aceea e foarte intensă și nu știm de ce. Că nu e nimic, în jurul nostru ne uităm, nu e nimeni, nu se întâmplă nimic. Dar simțim frica, a simțit de genul acesta. Nu era nimic acolo ca să te atace și cu toate astea vine peste tine un val de frică și te trezești că nu știi ce bai ai. Cum se zice? Ok, nu este explicabilă frica. No, bun. O să vedem niște aspecte foarte interesante. Frica de moarte poate acționa atâta timp cât omul se găsește sub influența păcatului. Mare atenție și o să vedem lucrul acesta. Este, cum se spune, o frică care s-a transmis de la Adam și Eva de-a lungul timpului până la noi. Frica de moarte. Întrebare. Domnului Iisus Hristos i-a fost frică? Nu i-a fost frică niciodată. Vedeți voi? Și ne uităm puțin la momentul când a început frica de moarte să stăpânească peste om. Deci frica de moarte a început să acționeze la un moment dat în viața omului, să vedem când s-a întâmplat acest lucru. În Geneza 3, iar merg la Geneza, că sunt foarte multe aspecte acolo, dacă le înțelegem, după aceea înțelegem tot ce se întâmplă de-a lungul istoriei omului. Geneza 3 cu versetul 10. Răspunde Adam lui Dumnezeu. El a răspuns: ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică, pentru că eram gol și m-am ascuns. Acum vă văd o întrebare. Ce fel de frică i-a atacat pe Adam și Eva? Ce fel de frică? De care? Ce fel de tip de frică? Frică de lipsa de mâncare? Nu. De căldură? Nu. Lipsă de ce? De peisaj frumos, panoramă? Nu. Legume, fructe? Nu. Semințe? Nu. Lipsa animalelor din zona lor? Nu. Care a fost frica? De unde a venit frica asta? Dintr-o dată. Ce fel de frică a fost? Uitați-vă, vă rog, foarte, foarte atent. Mai citesc ceva din Geneza ca să înțelegem. Zic că s-au ascuns de Dumnezeu, da? Le-a fost frică, s-au ascuns de Dumnezeu. De ce s-au ascuns de Dumnezeu? În Geneza 2, versetul 16, ni se spune: Domnul Dumnezeu a dat omului porunca aceasta: poți să mănânci după plăcere din orice pom din grădină, dar din pomul cunoștinței binelui și răului să nu mănânci, căci în ziua în care vei mânca din el, vei muri negreșit. În momentul când a încălcat Adam cu Eva această poruncă, din cauza păcatului, frica de moarte are impact asupra lor. De ce? Pentru că ei se găseau în situație, imediat după ce au încălcat porunca, se găseau în situație de condamnați la moarte veșnică. Și pe plan spiritual, atenție, pe plan spiritual
El simt frica. De ce? Pentru că pe plan spiritual știa și știe, să știți un lucru și știe toată lumea, chiar dacă vor să uite, chiar dacă se bagă niște dependențe, chiar dacă dă cu alcool și cu orice, cu droguri, Duhul și sufletul omului nemântuit, neîntors la Dumnezeu, se găsește permanent în această situație de condamnat la moarte veșnică și știu foarte bine și Duhul și sufletul omului, dacă rămâne în această situație nemântuit, el ajunge în moarte veșnică, despărțit pentru totdeauna de Dumnezeu. Și este frică de lucrul acesta. Duhului, sufletului omului, pentru că sufletul conștientizează niște aspecte pe plan spiritual, el știe non-stop că eu sunt condamnat la moarte veșnică. Este nemântuit și această informație e o informație genetică care vine pe plan spiritual de la Adam și Eva încoace. Și toți oamenii, în momentul în care conștientizează anumite lucruri de la 20-30 de ani încolo, simt permanent ceva care nu e la locul lui și ceva frică, ceva deranjant la nivelul sufletului. Acolo planează, cum se spune, asupra lor Duhul morții și la orice oră, dacă pleacă din trup sufletul cu Duhul, ele pleacă în moarte veșnică. Și sufletul și Duhul omului știe treaba aceasta. Când știe, repet, chiar dacă nu vor oamenii să accepte, undeva acolo există această informație. Și este acolo Duhul de frică. E frică de moarte. Da, da, pentru că în momentul în care te-ai întors la Dumnezeu, în momentul în care tu știi că prin Iisus Hristos ai loc în împărăția lui Dumnezeu, El pregătește locul. Tu știi că sufletul, Duhul tău merg la Dumnezeu direct în momentul când ies din trup, trupul rămâne și după aceea o să fie înviat și El în slavă mai târziu, tu de fapt te pregătești pentru mersul acasă. Că e mai bine acolo. Amin? Asta facem și noi. Ne pregătim de mers acasă. Și lucrul acesta că sufletul și Duhul meu ies și pleacă, asta mă bucură. Nu știu cum sunteți voi. Că oricum o să se întâmple. E chestie de timp, da? La unii mai devreme, la alții mai târziu. Dar eu știu un lucru. Din momentul morții aceștia de pe pământ, acestea fizică, cum spun oamenii, sufletul și Duhul meu merg acasă la Domnul. Amin? Și deja nu mai am frică. Nu mai am frică. Eu am bucurie în loc de frică. Nu mai speriam moartea, cum zic că o să mor. Păi bă, frate, dacă mor, eu ajung mai repede acasă decât tine. Da, tu stai aici și o să mai tușezi de 20 de ori dacă suflă COVID-ul către tine. Dar eu am plecat. Eu sunt primul și eu mereu mă gândesc, cum zicea Apostolul Pavel, eu aș vrea să merg la Domnul cât de repede, dar rămân pentru voi, zice el. Pentru că țin la voi și vreau să vă ajut. Dar mi-ar face plăcere acum să plec la Domnul, să fiu cu Domnul de aici încolo în veșnicie. Și deja nu mai este frică. Este dorința de plecare. Vedeți voi diferența între frica de moarte și izbăvit fiind de Iisus Hristos, dorința de a pleca, de a nu mai rămâne în trup. Vreau să ajung acasă. Locul meu nu este pe pământ. Am fost puțin extraterestru, 70-80 de ani. Da? Puțin extraterestru când nu eram acolo, acasă, dar stabilit încă înainte de vremuri, locul meu este nu aici. Eu n-am o casă veșnică aici pe pământ. Eu am o casă veșnică în Împărăția lui Dumnezeu. Amin? Și acum, trebuie să fim atenți la un aspect extrem de important. Din nou, numai pe pământ. Numai pe pământ. Se întreabă mulți, dar de ce trebuie să trăim noi aici pe pământ? Nu, acum îți dau răspuns la întrebarea. Numai pe pământ, când cele trei componente ale omului, Duh,
suflet și trup sunt împreună, deci când trăiește omul aici pe pământ, numai în această situație există posibilitatea ca omul păcătos, deci cu păcat original, și bineînțeles că face el păcate, la 30-40 de ani face destule, deci omul păcătos numai pe pământ poate să fie transformat în om neprihănit, să primească viață veșnică, dacă acceptă jertfa mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos. Și să fie condamnat de la moarte veșnică. Adică să fie eliberat de condamnarea la moarte veșnică, da? Să nu mai fie condamnat la moarte veșnică. Numai aici pe pământ se poate întâmpla lucrul acesta. Înțelegi, frate și soră? Numai pe pământ când toate trei sunt împreună. Acum zic viceversa, trup, suflet și duh. Ok? Aici se poate întâmpla mântuirea. Aici, pe pământ, se numește naștere din nou, da? În momentul când ai spus rugăciunea aceea prin care îl chem pe Domnul Iisus Hristos ca Domn stăpân al vieții tale, îl chem în inima ta să fie Domnul vieții tale, da? Ai făcut un legământ în sângele Lui, te-ai botezat, o să primești darul Duhului Sfânt, de aici încolo se numește naștere din nou. Amin? Că omul meu păcătos s-a identificat cu moartea, îngroparea și învierea Domnului Iisus Hristos. Adică a murit cu Hristos omul meu păcătos, a fost îngropat în apa botezului și a înviat la o viață nouă în Hristos. Amin? Vedeți voi, când dispare frica de moarte? Aici dispare frica de moarte. În momentul când te duci la Domnul. Prima dată te duci aici pe pământ și după aceea te duci când vine vremea. De tot. Deci când te întorci la Dumnezeu prin Iisus Hristos, dispare condamnarea la moarte veșnică. Asta înseamnă că dispare și duhul fricii de moarte. Și acum o întorc și pe partea cealaltă. Cui îi mai este frică de moarte, vă rog să fiți foarte atenți. Cine are încă frică de moarte, trebuie rezolvat urgent aspectul acesta cu Domnul. Ceva nu s-a întâmplat bine. Dacă ți este frică de moarte, înseamnă că sufletul tău știe ceva, că nu pleacă acasă, că pleacă în altă parte. Și în momentul ăla vine și sentimentul de frică, că nu ajunge în loc bun. El îți spune, sufletul tău o să spună. Spune și Domnul dacă îl întrebi, fii sigur. Când ți-e frică de moarte, frate și soră, în momentul acesta nu ești în păcat cu Dumnezeu. Ceva nu este ok. Nu știu ce, dar asta întrebi tu. Deci un om mântuit, pentru că acum am vorbit, ce am citit? Zice, cine îi se spune în... imediat. În Evrei 2. Să izbăvească pe aceia care prin frica morții erau supuși robiei toată viața lor. Adică noi am fost robi, ne-a izbăvit Domnul Iisus Hristos și nu mai are dreptul Duhul de frică asupra ta, frate și soră. În momentul în care vrea să vină Duhul de frică de moarte peste tine, el nu are dreptul. Amin? Sunteți aici? Sau vă gândiți acum, are dreptul sau nu are dreptul? Acum dați cu banul, ce facem? Are dreptul, nu are dreptul? Nu rupem petale de la Margareta aceea, știi? Cu Margareta. Când sunt, mai ales tinerile, nu? Sau doamnele pot să-mi spună, surorile. Ai rupt petale de la Margareta, de la floare. Mă iubește, nu mă iubește, mă iubește, nu mă iubește, mă iubește, nu mă iubește și când a fost, nu mă iubește, sau, hai că nu vine. Luăm altă Margareta și acum începem viceversa. Nu mă iubește, mă iubește, nu mă iubește. Aha, asta e bună, mă iubește, asta e ultima petală. Și a făcut de atâtea ori până s-a ieșit bine, nu? Fraților, scrie foarte clar aici. Iisus Hristos ne-a eliberat. Îl crezi? Dacă îl crezi, atunci ești liber. O să mai citim despre lucrurile acestea. Da? Duhul morții nu mai are dreptul asupra ta.
Capito, zice italianul. Ai înțeles? Nu-l lăsa să te sperie. Spune-i, n-ai dreptul, nesimțitule și mincinosule, fugi de aici. N-ai dreptul asupra mea, eu sunt izbăvit de moartea veșnică de Iisus Hristos, sângele Lui m-a spălat de păcate, așa că n-ai dreptul asupra mea, întinde de aici. Dacă poți să spui sub forma aceasta, înseamnă că o să plece. Bun. Sunt sigur că nu este ușor de făcut în unele situații extreme. Dar de aceea ne învață Domnul că trebuie să facem lucrurile acestea în toate situațiile. Indiferent cât de grave sau ușoare sunt de trecut. Nu e niciodată exemplu lui Iov. Da? Nu e niciodată exemplu lui Iov. Nu-l uitați. Este un exemplu foarte bun pentru noi, pentru că posibil că avem de trecut prin multe evenimente neplăcute, extrem de grave. Mă gândesc din nou și din nou și încerc să văd, să vizionez, să văd acel videoclip cu Iov, când cei care au venit de pe teren să-i dea informațiile vorbeau numai de catastrofe pentru el. Fraților, nu rămâne nimic din tot averea ta. Nimic. 1. 10, zicea cineva și foarte bine a zis, nu știu când. Am auzit și eu. Bă, fraților, 10 sicrie deodată la mormântare. Asta a avut parte Iov. Toți 10 copiii deodată. Gândește ce era acolo în inima sufletului lui. N-a mai rămas nimica. A rămas așa. După aia prietenii, toți care cer și tu ajutor, mă, hai ajută-mă un pic, că uite, s-a întâmplat asta, așa, asta. Deci e bine, dar nu avem de treabă, nu pot să merg acum. Mai mult, cei care ar trebui să vină să te mângâie un pic, să zică, băi, lasă că bine a fi. Atenție, când vedeți oamenii supărați, ziceți-le cât de cât ceva încurajator. Cu ajutorul Domnului să fie bine. Pentru ei să audă lucrurile acestea, atenție. Fac o mică paranteză acum legat de aspectul acesta. Când aude o încurajare, cu ajutorul Domnului să fie bine, repete lucrul acesta, pentru că este cuvântul lui Dumnezeu. Cu ajutorul lui sigur o să fie bine. Spune-le acestor oameni care sunt în situații catastrofale, Domnul Iisus Hristos te iubește. Măi, lasă-l că nu crede. Nu te uita cum se uită la tine așa mirat și supărat și enervat. Îți aruncă niște săgeți din ochi că poate trebuia să tac din gură. Nu tăcea din gură. Spune-i din nou, Domnul Iisus Hristos te iubește și zâmbește. Apoi nu o să te muște de ureche, fii sigur. Nu o să te atace. De ce? Pentru că niște adevăruri biblice le aude urechea, merg mai departe la nivelul sufletului și schimbă starea inimii. Dar la săracul Iov, ce-a venit? Ce-a venit? A venit soția lui dragă și iubită. Nu e glumă, frate, au avut 10 copii. După aia încă. Și spune, măi Iov, nenorocitule, nu știu ce ai făcut tu, ce ai greșit tu față de Dumnezeu, dar sigur ai greșit ceva foarte serios, că altfel n-ajungi în halul ăsta? Da? Că eu te-am văzut că tu te-ai rugat toată viața, dar ceva ai călcat pe bec, cum să zice, și gata? Ai greșit? Vezi? Te-a bătut Dumnezeu. De aceea, bă, zi că nu-l mai iubești, zi ceva și să scapi și să mori. Că uite-te în ce nenorocire ești. Ce a zis Iov? Nimic. A zis, cuțu, cuțu. Cuțu, cuțu, ce faci tu? I-a făcut cu câinii. Măi, câteodată, știți? Am avut o surpriză mare. Mă duc undeva și n-am știut că este animal de ăsta, care se numește câine. Și când am intrat, uite, era acolo. Prima dată când l-am văzut pe ăsta. Și așa de fericit a venit la noi și a început să țope în jurul nostru, să se bucure și a venit pe de unde mă cunoaște? Și
Și chiar zic, bă, ăsta, dacă deschid ușa la mașină, portiera mașină, sare înăuntru și vin cu mine. Am zis, nu, deocamdată nu, dar data viitoare mai discutăm. Vedeți voi, n-a rămas nicio ființă umană ca să-i spună o vorbă bună lui Iov. Dar cu toate astea, Domnul s-a încrezut în Iov. Vedeți voi? Ce mare har! Domnul s-a încrezut în Iov. Vă dați seama? Acolo pe plan spiritual, când diavolul zice, bă, ăsta îl termin de tot. Bine că m-a lăsat, bine că m-a lichidez acum, adică mi-a dat mână liberă, nu rămâne din el praf și pulbere, zice Domnul, nu? Până aici, limitat, doar limitat. Zice bine, limitat. Dar el a încercat nelimitat să dea peste săracul Iov. Tot ce a fost posibil, că poate cască gura să zică ceva despre Domnul. Și n-a căscat-o. Vedeți voi ce înseamnă încrederea totală în Dumnezeu? Acolo când e jos la podea, în cea mai critică situație posibil, beteșuguri câte încape peste el, părăsit de oameni, de toată lumea, de cei mai dragi dintre pământeni, el îl binecuvântează pe Domnul. Voi puteți înțelege treaba asta? Că e foarte greu de înțeles. Cum poate să o facă? Dar dacă unul a putut să o facă, atunci poate să o facă toată lumea. Pentru că Domnul dă această putere. Ceea ce nu știu diavolul, că Domnul i-a dat putere la Iov și mai târziu altor oameni, ca în situații critice, să laude pe Dumnezeu. Să nu uităm apostolii când erau în închisoare, băgați în lanțuri și așa mai departe, pe acolo plini de șobolani, mirosuri din alea, moartea pe uliță. Ei s-au bucurat că au instrumente muzicale, că cu lanțurile poți să faci un pic de, un pic de zgomot din ăla care sună frumos. Că astea au fost instrumentele lor, nu astea ale noastre de pe scenă. Acolo în temniță au făcut lanțurile și au zis, nu-i bai. Acum că avem și instrumente, în afară de gură, hai să-i cântăm Domnului una. Și noi câteodată nu putem să-i cântăm vorba aceea în condițiile astea, că ni se pare că, ceva nu a fost ok. Ieri alaltă sau toată săptămâna. Deci mare atenție. Ne-a dat putere peste măsură de mare, ca în toate condițiile, în orice condiții, ne putem crede în El. Și să zic, slavă Domnului, că nu mă lasă, încep să-i cânt, aleluia, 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 și cu cât cânt mai tare, cu atâta se trezește sufletul și inima și cântă și ele, aleluia, aleluia, slavă Domnului și gata, ai scăpat. Că în momentul când aude Duhul de frică cântând Domnului, așa se supără că pleacă repede. Da. Eu zic, vă rog să-l țineți supărat pe diavolul non-stop. Cântându-i Domnul, așa poți să-l superi cel mai tare. Când cânți laude, ăla urlă disperat și fuge. Când încerci să cânti laude, ridici mâna și zici, aleluia, aleluia. Știți ce înseamnă haleluiaș? Da? Când aude treaba asta, zice, iară trebuie să plec. Și bucură-te că pleacă. Amin? Pentru că zice Domnul. Deci, eu vă dau câteva aspecte de încurajare, ca să nu acceptați niciodată să se lipească de voi duhul fricii de moarte. Zice Roman 5:8. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că, pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Amin? Mai departe. Ioan 8:34. Adevărat, adevărat vă spun, le-a răspuns Iisus, că oricine trăiește în păcat este rob al păcatului și robul nu rămâne pururi în casă, fiul însă rămâne pururi. Deci, dacă fiul vă face slobozi, veți fi cu adevărat slobozi. Amin. Deci Ioan 8:34, 35, 36. Frate și soră, hai să spunem în felul următor. Repetați, dar vă rog să nu fie clubul pensionarilor. Chiar dacă sunt pensionari aici, Domnul să fie sănătoși. Și aibă energie și putere de aia mare.
Și zicem în felul următor, ceea ce scrie aici. Vedeți? Asta o zicem. Fiul m-a eliberat. Nu, încă o dată, replay, pentru că toată lumea zice altfel. Deci zicem, ales Suzaman împreună cum zice neamțul. Fiul m-a eliberat, de aceea sunt cu adevărat liber. Aleluia! Nu uitați versetul acesta. Credeți-l acolo cu roșu în inima voastră. Și răspundeți diavolului, Fiul m-a eliberat, de aceea sunt liber. Fugi aici. Fiul m-a eliberat, de aceea sunt liber. Fiul lui Dumnezeu m-a eliberat, sunt liber. Iisus Hristos m-a eliberat, sunt liber. Atâta repetați până se satură și pleacă și spuneți să nu mai vină apoi. Niciodată. Romani 6:22. Dar acum, odată ce ați fost izbăviți de păcat și v-ați făcut robi ai lui Dumnezeu, aveți ca rod sfințirea, iar ca sfârșit viața veșnică. Fiindcă plata păcatului este moartea, dar darul fără plata lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. Amin. Dragilor, aceste adevăruri, dați-le și altor oameni. Vorbiți-le, de aici vorbiți-le, despre astea vorbiți-le acum. Nu câți, la tine câți o muri de COVID? Câți s-o lasă-mă, frate, că oricum spune știrile cât s-au fost. Nu mai dați informații de că tot de asta vorbim, nu mai vorbim de lucrarea dracului, Domnul să-l mustre, ci vorbim de lucrarea lui Dumnezeu. El este cel care vindecă, care scapă, care întreamă, care dă sănătate, care dă putere și în numele Lui, Iisus Hristos, ne împotrivim diavolului și fuge la noi. Vorbiți cuvântul lui Dumnezeu. Dacă vrem ce vrea Domnul pentru noi. Domnul vrea pentru noi sănătate, vrea libertate, vrea binecuvântare, vrea viață veșnică, vrea de toate. Domnul se binecuvânteze pe aceia care sunt în salvarea, care fuge acum claxonând și se eliberează de orice boală beteșug. Amin. Rugați-vă pentru aia care sunt acolo. Că știu că și pe mine m-a dus odată, tot așa, și alții s-au rugat pentru mine. Da. Slavă Domnului. Slavă Domnului. Eu nu uit treaba asta. Că dacă merge, înseamnă că cineva suferă. Rog-te pentru el, Doamne, mulțumesc că scapi. Nu lăsa să se ducă, ne-ai mântuit. Amin. Dragi frați și surori, singura variantă, deci încheiem, punem capac la oală, cum se zice, la duh de frică. Nu mai vreau să vorbesc ca anul acesta 2021 de duh de frică. Amin. Singura soluție pentru a scăpa de duhul de frică, ori de care ar fi, Iisus Hristos este Domnul vieții mele. Acesta este medicamentul medicamentelor, pirula pirulelor, vaccinul vaccinurilor și tot ce vreți. Și spunem împreună, tare să audă toată lumea și dincolo de ocean, Iisus Hristos este Domnul vieții mele. Amin. Gata. Deci, dragilor, El ne-a scos din robia fricii, ne-a scos, nu mai suntem ai Lui. Amin? Și dacă suntem ai Lui, dragilor, din momentul acesta, la nivelul inimii noastre și a sufletului nostru, se întâmplă alte fenomene și vă spun ce. 1 Ioan 4:18. Dar, atenție, trebuie înlocuit ce este negru și murdar cu ce este a Domnului. Și pune din belșug ceea ce o să citim acum, din 1 Ioan 4:18, și o să vezi cum nu mai urcă peste tine ăla negru. Zice 1 Ioan 4:18. În dragoste nu este frică. Amin? Ci dragostea desăvârșită, acea dragoste agape pe care o revarsă Domnul Dumnezeu nostru peste viețile noastre prin Iisus Hristos. Amin? Zice, ci dragostea desăvârșită
izgonește frica. Amin? Pentru că frica are cu ea pedeapsa și cine se teme n-a ajuns desăvârșit în dragoste. Nu, frate și soră, urgent pe lista ta de necesități și nevoi foarte, foarte urgente, urgența urgențelor, să umple inima cu dragostea lui Hristos. Amin? Umple inima cu dragostea lui Hristos și cere că El dă. Și eu cer și știu că dă. Amin? Cere, Doamne, vreau să fie plină inima mea cu dragostea Ta. Cu dragostea cu care ne iubești Tu. Și uitați-vă la dragostea lui Iisus Hristos. Da? Puterea aceasta a dragostei e atât de mare că fugărește, zice, izgonește, fugărește frica. Dragostea lui Iisus Hristos, când eu am văzut lucrurile acestea și s-a întâmplat cu mine, iar vi le spun, mie nu mi-e rușine să spun multe despre mine, ați văzut. Și toată lumea, și e planeta imediat. Vă dau un exemplu foarte interesant, da? Eram la o mormântare, la o cunoștință, m-am dus acolo că eu am ținut la omul acela, mi-a spus că nu, s-a mutat, acum, asta e. Și era într-un anumit tip de biserică, nu vă spun, nu contează, da? Dar contează că, sigur, ce se întâmplă acolo e important. Și eu mă uitam la oamenii aceia și mă întrebam, pe Domnul, Doamne, din ăștia, câți au viață veșnică? Mă uitam la oamenii acolo, erau foarte mulți. Erau în biserică, așa sublinia, era în biserică tot evenimentul. Și mă uitam așa jur împrejur, eu m-am rugat nostru și mă uitam. Și am simțit dintr-o dată ceva special. Până atunci n-am mai avut așa ceva. Și am început să plâng. Nu s-a uitat nimeni la mine, noroc că că toți s-au uitat pe acolo. Am început să plâng. Efectiv. Da, uitați-vă la mine ăsta, da, așa cum mă vedeți. Și am început să plâng, așa instantaneu. Și a venit peste mine un sentiment de tristețe și de durere față de... Nu știu, eu n-am avut, niciodată, nu mi-a plăcut cu oamenii, n-am simțit față ei nu știu ce pe vremuri, decât să fug de oameni, simțeam. Dar atât de profund a fost acest sentiment, că întrebam pe Domnul și mă rugam non-stop, Doamne, scapă-i pe ăștia, uite-te, că toți eu aici mă uitam ce fac acolo și am zis, ăștia au nevoie de mântuire, ca și noi. Și dintr-o dată, când tot mă rugam și întrebam, Doamne, ce-i cu oamenii ăștia? Mă rog pentru ei să fie scăpați, a venit ceva așa. Am simțit durerea aceea nemaipomenită că oamenii aceia n-au mântuirea. Și vă spun sincer, am început să plâng și după aceea am mers cu mașina, mai era cineva cu mine în mașină și a venit din nou pe traseu. Și mă uitam în față ca să pot conduce, să nu trebuiască să sterg lacrimile și să dau explicații de ce plâng, pentru că nici eu nu știam cu adevărat de ce plâng. Dar eu mă gândeam la oamenii aceia. Știți voi? Și am știut după aceea, după un timp, că a fost altceva aici. Pentru că eu m-am gândit la oamenii aceia să fie scăpați și mi-a părut atât de rău că văd în ce situație catastrofală se găsesc. Efectiv, mi-a părut rău de ei. Și mă rugam Domnului să-i scape. Și atunci am simțit ceva și după aceea mi-am dat seama cât de tare suferă Domnul Iisus Hristos când vede oamenii că merg în moarte veșnică. Știți cât de mult suferă El? Când a murit pentru toți să fie liberi și să fie mântuiți. Și ei nu vor să accepte darul acesta pe care l-a dat Dumnezeu, dar fără plată, mântuirea prin Iisus Hristos. Și atunci am început să înțeleg cu adevărat ce înseamnă această dragoste. Nu te mai uiți la om cum arată, nu nimic, decât că te rogi pentru el să fie eliberat de moarte veșnică. Și lucrul acesta, o să vedeți voi, te ridici deasupra tuturor problemelor tale, așa nu te mai interesează nimic. O să vezi atunci, lucrul acesta poți să-l simți și tu dacă ceri de la Domnul dragostea aceasta. Agape, care ne iubește El. Și poți să o faci dacă vrei. Și o să vezi că din momentul acela persoana ta nu mai contează. Contează alte lucruri și contează celelalte valori, acelea spirituale. Nu am vrut să vă supăr cu treaba asta, văd că v-ați întristat toți.
Dar trebuie să înțelegem că această dragoste o împarte Domnul Iisus Hristos. Amin? Deci o împarte cu toată lumea. Cere și tu. Să ai și tu. Umple inima cu dragostea aceasta și o să vezi cum te mai deranjează duhuri de frică și din alea și din alte. Sunt din astea așa ca și șoareci, ciobolani pe care le dai la o parte, da? Nu te pasionează. Nici nu te sperie, cum nu te sperie de un șoarece, dacă ești șoarece acolo. Da? Îți strică numai socotile prin bucătărie eventual, nu te interesează, că scoți afară și ai scăpat de el. Deci dragostea, zice, dragostea desăvârșită izgonește frica. Începe să te gândești și la alți oameni. Lasă-te pe tine ultimul pe listă. Și o să vezi cum te umpli de dragostea aceasta. Gândește-te la ceilalți. Gândește-te cum poți să-i ajuți. Și cel mai bun lucru, rogă-te pentru ei. Și știi, îi mulțumeam Domnului, eu n-ajungeam nemântuit dacă cineva nu se ruga. Nu știu cine se ruga pentru mine. N-ajungeam mântuit, pardon, scuze. Am zis nemântuit, așa? Nu, nemântuit am fost înainte, da. Deci, cineva s-a rugat și pentru mine ca să ajung la mântuire. Amin? Cineva se rogă pentru altcineva. Și tu ești ăla. Și poate că nu-l cunoști pe omul respectiv, dar i-a pus în inimă Domnul să se roage pentru tine. Mă rog pentru un om care stă acolo nu știu unde și zici țara nu știu care, în locul nu știu care, și tu ești ăla. Și tu ești vindecat. Și lucrul acesta, zice, izgonește frica. Izgonește frica. Și este fantastic. Lucrăm cu metodele Domnului Iisus Hristos. Și noi am scăpat de frică. Amin? Mai departe, zice, eu dau lucrurile acestea ca să înțelegem că noi avem la dispoziție tot ce e nevoie ca să scăpăm de duhul de frică. Mai mult, Ioan 3,16. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Repet, Ioan 3,16. Da? Și în Evrei 13,6, din nou, la fel o încurajare pentru toată lumea. Când e vorba, repet, de Duhul acesta care face mare distrugere, Duhul de frică. Așa că putem zice, plin de încredere, Domnul este ajutorul meu, nu mă voi teme ce mi-ar putea face omul. Dragilor, trebuie să încheiem frica aceasta de ce pot să-mi facă ăla și ăla și ăla și ăla. Mie mi-a fost foarte frică de autorități mereu. Când vedeam un polițar, ioi, nu cumva să mă oprească, e parcă ce îmi tăia capul, gâtul, nu. Eventual dacă am greșit ceva, am luat niște bani. Oricum, când am depășit viteza și m-a prins radarul, mi-a luat banii. Adică am văzut ce poate să-ți facă, da? Ce mai rău caz, dacă ai depășit cu mare viteză, atunci ai permis și după aia ți-l dă înapoi. Ce poate să-ți facă omul? Dar așa am fost obișnuit. Eu am fost obișnuit cu duhul de frică permanent în viața mea. Până la o anumită vârstă era parte din viața mea de fiecare zi. Eram atât de bun prieten că nu se despărțea de mine deloc. Eu am vrut după un timp să mă despart de el, dar nu mai vrut să se desparte el de mine. Știi, eu plăcut mine. Eu plăcut cu mine. Degeaba. Și a trebuit să insist foarte mult și acum vrea să-mi facă o vizită. Bine, deci să mă mai întrebe ce fac. Și eu zic, nu, opa, stai. Nu vă face din când în când vizite Duhul de frică, nu vă face. Mă, ce bine de voi că nu face Duhul de frică vizite. La mine mi-a făcut, da? Frică de autorități, nu știu de ce. Efectiv, pentru că aveam frică mie și apoi eu zic, apoi hai să aibă de tot felul de frici, da? Nu-i fie frică doar de pedeapsă, de condamnare, să-i fie frică de autorități, de polițari, de oricine. De toată lumea. Da, frații. Și știi ce greu este să scapi după aia părând de fiecare. Că te cunoști așa de bine și zice, noi nu vrem să plecăm. Noi te iubim. Da, numai că eu nu iubesc pe ei și atât de mare iubirea lor că trăiesc calvarul. Ei sunt în robie non-stop dacă îi accept. Iai, ce bătălie am dat, fraților. Și mai dau, că nu vă faceți probleme. Și acum, da. Vă spuneam pe vremuri că am fost într-o situație specială crescut și da, eram non-stop, Duhul de frică era în alertă non-stop, adică să mă țină treaz, să nu mă lase nici noaptea. Slavă Domnului că ne-a scăpat, știți?
Mare binecuvântare să fii liber. Psalmul 56. Vorbește David când era prins de filisteni la Gat. Adică era prins de dușman. Deci, Psalmul 56, versetul 1. Ai milă de mine, Dumnezeule, căci niște oameni mă hărțuiesc, toată ziua îmi fac război și mă chinuiesc. Toată ziua mă hărțuiesc, potrivnicii mei sunt mulți și se războiesc cu mine ca niște trufași. Și aici este esența. Uitați-vă, vă rog, ce zice psalmistul. Și trebuie să facem ca și el. Ori de câte ori mă tem, eu mă încred în tine. Eu mă voi lăuda cu Dumnezeu, cu cuvântul Lui. Mă încred în Dumnezeu și nu mă tem de nimic. Ce pot să-mi facă niște oameni? Repetă aceste adevăruri până îți intră la nivel celular în toate celulele trupului tău. Și când vine peste tine frica pentru că ăla și ăla și ăla și ăla și ăla, că ți-o zis că poți să spună, unora le este frică anticipat. Nu cu... N-ați fost din ăștia. Oi, numai acolo să nu mă duc, că sigur o să-mi zică aia și aia și mă critice și ce o să facă cu tine, da? Culmea. Ori de câte ori ai avut asemenea gânduri și până la urmă trebuie să mergi să rezolvi situația respectivă neplăcută, culmea, ăia nu te-au bătut, nu te-au băgat în temniță, da? Că ți-o mai zis una alta, acum, nu. Că vorba aceea nu sunt oamenii pocăiți. Dar ai scăpat destul de ușor, nu? Dar și acum, când ai de lucru cu niște oameni, te gândești, ioi, așa începe, când trebuie să mergi acolo, că dacă mă duc acolo, ce o să zică? Și aia, și deja e groaza pe tine și frica cât turnul Eiffel și nici n-ai făcut un pas încă. Și poate că nici nu trebuie să mergi. Culmea, știi? Poate că nu mai trebuie. Că este un proverb al nostru pentru ăia leneși, este un proverb foarte bun. Știți proverbul românesc? Numai în România este aplicabil peste tot în Europa. În Uniunea Europeană este interzis proverbul acesta, dar la noi e voie încă. Zice, ce poți face azi, lasă pe mâine că poate nu mai trebuie. Înțelegi? Adică ce trebuie să-ți fie frică ție de astăzi și să trăiești în frică până când mergi acolo, 24 de ore, nu mănânci, nu ăsta, nu dormi, deja te duci acolo ca un schelet, umblător, cum zic copiii, le place la ăștia mici să zică zombie, te duci la ăla și când se uită la tine, mă, dar ce bolă ai? Nu, nimic, ca știi, dar m-am gândit că trebuie să vin la tine. Bine că nu-i spui treaba asta, bineînțeles. Da? Nu chema Duhul de frică înainte cu 2-3 săptămâni să se întâmple vorba aia la care te gândești că nu trebuie să se întâmple. Mai mult, fugărește-l. Păi ce o să-mi facă dacă mă duc acolo? Dacă vrea să facă ceva bine, nu mă duc. Și asta e o decizie, nu? Nu accepta sub forma aceasta. Știu că așa își trăiesc viața foarte mulți creștini. Încă. Pentru că nu vor să lupte împotriva Duhului de frică sau nu știu cum să facă. Și nu mă bucur că nu o fac. Domnul să-i ajute să poată să se ridice în picioare și să dea la o parte toate aceste duhuri de frică. Și încheiem cu ajutorul Domnului. Totuși, trebuie să-ți fie frică. Nu. Am vorbit degeaba 3 ocazii, nu? Hai să vedem ce zice Domnul. Când și de cine trebuie să ne fie frică. Ecleziastul 12:13. Să ascultăm, dar, încheierea tuturor învățăturilor. Teme-te de Dumnezeu și păzește poruncile Lui. Aceasta este datoria oricărui om. Amin. Deci dacă tot vrei să-ți fie frică, atunci să-ți fie frică doar de Dumnezeu. Schimbă de pe oameni, de pe lucruri, de pe evenimente, de animale și mai departe, frica de Dumnezeu. Pune în funcțiune pe asta. Și o să zic că pui pe asta în funcțiune, scap de cealaltă.
o pui pe asta în funcțiune, adică respectul tău față de Dumnezeu, stima, considerația și așa mai departe față de Dumnezeu, El în momentul ăla se ocupă 100% de tine, te monitorizează din Împărăția lui Dumnezeu, da? Dacă acolo este Domnul Iisus Hristos, dincolo ce suntem noi plini de Duhul Sfânt, Tatăl Ceresc se uită la noi prin Domnul nostru Iisus Hristos și toate sunt foarte bune. Deci dacă ți-e frică de Dumnezeu, scapi de frica de moarte. Și acum zic, alegeți. Alege. Că e musai să alegi. De ceva o să-ți fie frică. Acum nu-i tot una de cine ți este frică. Repet, oricum o să-ți fie frică. Acum dacă alegi varianta frică pozitivă, asta, atunci ai scăpat de aia rea. Pentru că aici e de fapt în momentul când îl accesi pe Dumnezeu și ai această frică, care eu zic altfel trebuie denumită și un pic dezvoltată ideea aceasta predică, din momentul acesta se revarsă dragostea lui Dumnezeu peste tine. Dragoste din plin ai. Da? Asta este răspunsul lui la frica ta de Dumnezeu. Amin? Asta trebuie să facem. Și finale, cel mare, Psalmul 34 cu 9. Psalmul 34 cu 9. Temeți-vă de Domnul, voi sfinții Lui, căci de nimic nu duc lipsă cei ce se tem de El. Amin. Fraților, de aici încolo s-a terminat cu griji și cu orice altceva. Noi am scăpat de îngrijorări, de frici, de orice care ne-ar aduce neplăcere la nivel sufletesc, spiritual, pentru că suntem sfinții Lui și așa cum zice și în Psalmul 23 și lucrurile acestea trebuie să le zicem pe de rost și să le repetăm în fiecare zi spre știința diavolului, să știe că noi suntem sfinții lui Dumnezeu, că noi ne temem de Domnul, că noi împlinim poruncile Lui, că noi umblăm cu Iisus Hristos, că noi suntem călăuziți de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, că noi suntem duși de îngerii Domnului Dumnezeului nostru pe mâini și nu ne lovim picior ce fel de piatră, ci noi călcăm peste șerpi, peste năpâși, peste scorpii, peste toată puterea diavolului și nu ne pricește niciun rău. Amin. Aleluia. Dragilor, dăm slavă Domnului pentru această libertate deplină. Uitați-vă de sus un pic. Acum nu trebuie să urcați în avion neapărat, ca să vă uitați de sus. Uitați-vă, mai ridicați de la nivelul puțin a ceea ce trăim peste lumea de astăzi. Și fie-vă milă de aceea la care le este foarte frică și rugați-vă pentru oameni să scape. Da? S-a amplificat extrem de mult acest aspect și nu știu ce o să fie în viitor, dar noi un lucru știm, luptăm și pentru alții să fie liberați. Ne rugăm pentru oamenii aceștia care suferă și simt apăsarea, simt duhul de frică în inima lor, îi paralizează, nu au cheie de viață, nu au cheie de făcut nimica, sunt disperați unii dintre ei. Rugați-vă pentru acești oameni. Pentru că ce bine este să ai sufletul liniștit, în pace. Amin? Și tu poți să zici din nou și din nou, pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, împăzește inima și sufletul în Iisus Hristos. Amin. Domnul să vă binecuvânteze, fraților. Totdeauna să avem parte de liniște și pace și nu cedăm niciun moment atacurilor duhurilor de frică, ori de care ar fi. Fiți binecuvântați și protejați Domnului în orice vreme. Amin. Domnul să vă binecuvânteze.